Aici filmează, stai așa. Lasă așa. Mergi? Mergi? Deci mai aproape. Hai prost. Aici vă găsiți partener. Ați venit amândoi să vă căutați o prietenie cu partener. Văd că sunteți voi. Bun, și cine caută partenera? Dumneata sau el? Sau ce? Bun, bun. Deci să căutăm o parteneră pentru dumneata și una pentru dumneata. Toate fetele s-a pedeți la mine. Vreau să-mi fac o prietenă și nu găsesc. Am înțeles asta. Căutăm acum. Cum doriți să fie fată? Nu știu. Păi cum să fie? Nu știu. Cum așa? Nu știu de azi. Vă întreb pe dumneavoastră, cum doriți să fie fată? Să fie, dar cum să fie? Blondă sau brunetă? Adică să fie ori blondă, ori brunetă. Da. Deci să căutăm pentru dumneata o brunetă și pentru dumneata? Nu! Păi cum așa? Nu! Pe care îți plac mai mult, blondă sau brunetă? Nu știu de azi. Alege, domnule, odată că mă omor, ori blondă, ori brunetă. Răscat! Perfect, răscată să fie. Vă rog frumos să spuneți numele dumneavoastră să vă înregistrez în baza noastră de date, da? Nu știu! Cum așa? Nu știu! Cum, domnule, nu știi cum te cheamă numele dumneavoastră? Nu știu de azi. Dorel. Pe dumneavoastră te cheamă Dorel sau pe el? Da. Dar ce? Pe cine cheamă Dorel? Pe Dorel. Dacă nu i-am calmat, simt că mor. Bun. Deci și pe tine cheamă. Tu ești Dorel? Da. Bun. Și pe dumneavoastră cum te cheamă? Și mai cum? Nu! Nu! Bun, lasă așa, te întreb Dorel. Dorel, dar pe dumneavoastră cum te cheamă? Ce-i zipa? Mirel. Bun. Ești singur? Ești singur. Bun. Bun, deci Mirel și Dorel. Cum să mă dau? Acum haideți să vă fac o poză, să vă introduc în baza noastră de date, da? Stați, pozele să le fac împreună sau separat? Nu! Pozele să le fac împreună sau separat? Da. Bine, dar nici nu știu de ce vă mai întreb. Hai, vă rog frumos, așa. Dați-vă. Perfect. Acum să vă mai întreb, da? Așa. Bine. Frumos. Căutăm partenere, da? Și nu găsesc. Toate fetele s-a pedeți la mine. Da. Eu acum să vă arăt câteva fotografii din baza noastră de date și parteneri și care își caută parteneri de viață, da? Asta cum se face? Nu! Cum domnule, cum îți place asta? Nu! Domnule, ești prețițios. Ție cum se pare? Urât. Asta e urâtă, domnule. E urât. Dar asta? Asta. Dar asta e urâtă? Urât. Dacă astea două sunt urâte, domnule, asta cum se pare? Asta. Asta ce? Urât. Deci astea două sunt urâte, da? Da. Bun, și asta? Și asta. Nu scota capul cu voi. Ori nu vă precepeți deloc la femei, ori sunteți gay. Bun. Mor. Matilda, adu-mi un pahar cu apă și o pastilă. Matilda nu e în baza de date, Matilda e secretara mea. Alo, bună ziua, da, am rezolvat cu Lolita și cu Romanul Dostoievski. Până spune că rezolv eu și eu sunt, salut. Doria v-a spus că rezolv eu și că vă salut. Bine, pa. Voi vă bateți joc de mine? Nu! Voi ați venit aici să mă nebuniți? Ori plecați, ori chem poliția. Ori, nu!
Hai că am înghețat. Stați!